Bună! Ești. Bună, fetele! Se aude bine? Vă rog frumos, spuneți nota pentru auzi, ca să fiu convinsă că mă auziți bine. Fetele, mai îndrăzneți și mai rapid, vă rog frumos. Bună seara încă o dată. Mă bucur că astăzi toți veți auzi cel mai importante, mai ales clienții voștri care astăzi stau alături de voi sau care sunt fiecare la această prezentare, vor face cunoștință cu îngrijirea tenii, adică pielii feței. Fetele, vă rog frumos, puneți-vă, vă rog, să fiu convinsă că se aude. Puneți-vă, vă rog, notele. Pe ce notă se aude? O secundă. Așa, se aude acum bine? Vă rog frumos, fetele, puneți-mi note. Așa, nu văd. Aha, se aude bine. Bun. Înseamnă că începem. Bună seara încă o dată, mă bucur foarte mult că voi veți asculta toate etapele și plus la aceasta, mai ales că este primăvara, se apropie chiar și sărbătorile de Paște, unde fiecare de noi ne-am gândit să arătăm foarte bine, orice, fiind o ospăție, fiind acasă cu rudele, da, să ne mândrim așa cum arătăm, să mai spunem ce s-a mai schimbat la noi, mai mult ca atât că noi, voi toți, colaborați cu cosmetică foarte de brand de lux. Clienții ce sunt astăzi la noi aici, mă bucur foarte mult că veți avea și veți beneficia de produse cosmetice de brand de lux suedez. Și mai mult că veți afla fiecare din voi care sunt tipurile de piele personale și după vârstă, categoriile de seturi care vor merge după vârstă și după tip de piele și împotriva razelor solare, pentru că acum este primăvara, mai ales astăzi toți care ați fost afară ați văzut că este un soare foarte frumos, foarte minunat, puternic. Pielea noastră deja a prins primele raze de soare de primăvară și mult depinde cum noi vom avea grijă de pielea noastră, așa vom arăta pe tot parcursul anului. Fetelor, fiți foarte atente astăzi, veți afla anume cum să vă mențineți pielea tânără, hidratantă și permanent frumoasă, curată. Mă bucur foarte mult că voi toți sunteți de acord cu mine. Așa, și vă rog să fiți mai îndrăznețe, dacă veți avea întrebări, vă rog la finele acestei prezentări să mi le dați, să fiți pozitivi, pentru că dacă noi suntem pozitivi, zâmbim, atunci și pielea noastră și sigur că e în tonus și arată perfect. Fiți atenți la ceea ce eu am să vorbesc, pentru că asta va fi de folos pentru voi însuți, anume pentru menținerea tinereței voastre și participați, mai ales că la urmă vă așteaptă și surpriză pentru cei care vor fi atenți. Voi începe cu mică istorioara mea, pentru că îmi place, vreau să zic că îmi place să arăt bine, așa cum îmi place la toate domnișoarele și nu pur și simplu îmi place să arăt bine, dar fac tot posibilul să arăt bine. Pentru aceasta eu muncesc. Cum muncesc? Am grijă în toate etapele de îngrijire a pielei feței,
pentru că în fața noastră este cartela de vizită în orice punct unde ne aflăm. Și trebuie să le placem la toți, inclusiv, nu numai familia noastră, dar inclusiv la toți mediul înconjurător. Ca să aveți succes peste tot și să aveți numai pozitiv, voi trebuie să vă îngrijiți, să arătați bine, să vă placă de voi cum voi arătați. Așa cum îmi place de mine. Îmi place foarte mult din cauza că mi-am dat interesul ce să fac ca să arăt bine și ca să ajut și pe alții cunoscuți sau care vor deveni cunoscuții mei să arate la fel bine. Este important mai întâi de toate ca să cunoașteți ce doriți voi anume. Când voi cunoașteți ce doriți, atunci puneți în plan și totul se va primi. Mai întâi de toate, eu am primul produs la mine în viață în această companie Oriflame Suedia, a fost seria Purskin, care este prezentată în ambalajul albastru. Ea conține hinacee. Este pentru pielea problematică, pentru cei care au acnee, pentru bărbați atât cât pentru femei, da, băieți tineri de la 14 ani plus. Eu de ea, până să o folosesc, clar că n-am știut. Mulțumesc soțului meu, Eugen, ce mi-a rezolvat problemele pielei feței. Ceva timp târziu am avut acnee pe pielea mea, mai ales pe frunte, și purtam briton. Eram în pedagogie și clar că vreau să arăt bine și nici că acum nu mi-a ajutat nicio procedură. De aceea și apelam, e clar că la mai multe saloane, mai multe diferite am încercat pe mine, nimic nu mi-a ajutat, credeam că asta va trece cu timpul, am să nasc și multe alte, da, cum zice toată lumea. Dar soțul meu a avut așa o ofertă, a fost invitat și a activat deja la această companie Oriflame, unde a aflat la trainingul de frumusețe despre această serie Purskin care rezolvă problemele pe care eu le aveam. Și el e sigur că mi-a făcut această serie în cadou. Îi mulțumesc foarte mult și nu numai eu, îi mulțumește o întreagă lume, pentru că după mine, clar, după rezultatul meu, foarte mulți au permit același rezultat. După cum vedeți, sunt fără briton. Și de mult sunt fără briton. Din dată ce am primit această serie, fix în peste 2 săptămâni, am scăpat de acne, de piele problematică, pentru că ea se făcea deja pe toată fața. De ce? Și mulțumesc această serie care a rezolvat problemele pielei feței mele. După ce am folosit această serie, clar că mi-am dat interesul, am mers la diferite traininguri, așa cum și voi ați venit astăzi aici să aflați, am aflat și eu etapele de îngrijire a pielei feței după vârstă și necesitate. Și clar că am primit succes, după cum vedeți, chiar și m-am specializat și am și petrec ore de frumusețe, anume pentru toți, pentru cei care vor să afle cum să arate bine, real, pentru cei care vor. Și plus aceasta, practicând acest traininguri, da, ajutând persoanele să arate bine, cu ajutorul informației, ei devin, e clar că cu succes foarte mare, au plăcere mare de la produsele noastre și de la aceasta am fost remunerați, clar, de către companie. Chiar mulțumesc frumos, unde am primit și călătorie și banchetul, după cum vedeți, împreună cu soțul, și chiar călătorie în Stockholm, în Suedia și la uzina la Oriflame, unde am văzut cum se testează aceste produse pe oameni. Și mai multe lucruri foarte frumoase care m-au convins să prelungesc mai departe această activitate cu succes. Și mai înainte de toate, ca să vă spun aceste etape și secreturi, cum să arătați pielea tânără și să mențină, vreau să vă aduc aminte că pielea noastră are 12 semne de îmbătrânire. Deci și noi numai decât trebuie să le cunoaștem fiecare din noi, numai decât. Și dacă noi le vom cunoaște, atunci veți acces și voi și chiar cunoscuții voștri. Dar cel mai mult
voi, da? În primul rând, noi trebuie să avem grijă de noi. Ce înseamnă 12 semne semnele de îmbătrânire? Da? Pielea este deteriorată, se exfoliază, da? Anume pielea, da? Simțim sfolierea neplăcută, chiar când aplicăm un fond de ten, noi simțim că el nu se aranjează așa de bine sau simțim că este fără tonus și asta pe noi ne deranjează. Pigmentația care apare de la razele solare, iarăși razele solare, dacă nu avem o cremă împotriva pigmentației, da, cu protecție de razele solare, numai decât foarte rapid pielea noastră începe să dea semne de îmbătrânire. Cele ridurile mimice apoi se fac în riduri de îmbătrânire. Deci este important ca voi să știți aceste etape. Plus aceasta, la unii se dă pigmentație roșie, iarăși tot de la aerul care ne înconjoară și noi nu o protejăm. Foarte mult contează să protejăm de tot ce ne înconjoară. Porii închiși, da? Dacă noi avem pori închiși, la fel este un semn neplăcut. Porii ce sunt deschiși, dacă ați văzut la foarte mulți pori deschiși, este foarte un pericol pentru această piele, pentru că ea și mai rapid, fiind porii deschiși și neîngrijiți, e clar că ea și mai rapid apare ridurile mimice și de îmbătrânire. Și în zona T, dacă nu este la fel, noi deseori transpirăm și dacă nu avem grijă de aceste celule grase care apare, la fel, ele nu sunt curățite, nu sunt protejate, iarăși apare problema de îmbătrânire. În prejurul buzilor, dacă noi nu folosim un ruj sau un balzam împotriva razelor solare cu protecție de soare, la fel apare pigmentație sau exfoliere. Deci este foarte important ca voi să protejați pe ele. Și în prejurul ochișorilor, care noi în primul rând observăm primele riduri mimice sau pielea uscată de la mimica noastră care noi facem, da? Îmi place foarte mult să zâmbim, dar când zâmbim să arătăm perfect. Și dacă noi nu avea grijă de aceste etape, e clar că ele vor fi văzute și nu ne plăcea să arătăm în felul următor. Ca să nu avem aceste etape de îmbătrânire, ca noi să prelungim tinerețea noastră, să arătați bine, îngrijite și pielea să aibă umiditate. Da? Că dacă noi păstrăm umiditatea în piele, atunci voi scăpați și nu aveți probleme de aceste semne. Numai decât în aceste momente trebuie să le cunoașteți. De unde un moment foarte important, care vă spun la fiecare etapă, că pigmentația, da, de la razele solare foarte rapid apare pe pielea noastră. Nu contează cum avem. Gras, combinat, sensibil, problematic, ea apare pe neașteptate dacă noi nu avem grijă și nu o protejăm. De ce și cum, înainte de să ieșim din casă, noi trebuie să o protejăm. Dar care sunt problemele? Da? De unde se ia această pigmentație? E clar că, în primul rând, la razele solare, ceea ce spun. Doilea moment este de la diferite stresuri care pe noi zilnic le întâlnim. Da? Sunt mai multe. Și la serviciu putem întâlni, și acasă, și amușe cu copiii, da? Cu orice moment noi putem să avem unele stresuri, un sunet, un astea, de cum pielea suferă foarte mult și iarăși chiar în primul rând suferă ceea că pielea începe să îmbătrânească de la stresuri. Toți cunosc asta. Și dacă noi încă nu o protejăm, ieșim afară, pielea și mai rapid absorbe aceste razele solare și noi pe urmă să tratăm mai de lungă durată.
Încă de la mai multe momente când noi folosim pastile, cosmetică, chimie, da? Acestea iarăși pot să apară pigmentație. Pigmentația pot să apară oriunde, da? Pe obrăjori, pe frunte, ceea ce noi nu ne așteptăm, ea apare anume și din cauza aceasta. Din cauza că pigmentația mai apare dacă pielea se exfoliază și noi nu o curățim, nu facem toate etapele, e iarăși ce face? Stratul de piele, epiderma moartă, care noi trebuie să o scoatem, ea rămâne doar. Și în cazul ăsta, noi dacă spălăm numai cu apă, se primește că stratul de epidermă ea rămâne în piele. Și următoarea zi iară și tot așa. Da, așa un exemplu. De ce și la noi se face această piele care e exfoliantă în pigmentație? Pentru asta și sunt etapele de curățire a pielei, pentru ca voi în fiecare zi să scoateți acest strat de epidermă, numai decât datorită cosmetice pentru îngrijirea pielei feței. De nu, e clar că pielea nici nu respiră. La ce pielea nu respiră, adică folosim doar apă, pielea nu respiră și iarăși este o cauză. De la ce că noi trecem etapă, da? De la o vârstă o anumită, iarăși suferă. Și clar că după naștere, cel mai mare procent, da, este de la soare și după naștere apar pigmentație. Și ca să nu aveți și problema aceasta, da, cum am spus precedentă, să nu aveți stratul de îmbătrânire, să nu aveți pigmentație, este foarte important să îngrijiți pe el numai decât după etapele corecte. Până să vorbesc etapele corecte, vreau să aduc aminte, pentru că sunt 5 straturi de piele la persoane. Gras, combinat, sensibil, uscat, problematic. Mi se pare că toate le-am spus, da? Care fiecare necesită seria sa. Și după vârstă. Dar dacă voi aveți vârsta de 20, dar arătați de 18 atunci procurați o serie pentru 18. Dacă aveți o vârstă de 30, dar arătați 20, procurați pentru 20. Dacă aveți 20, dar arătați 30, procurați pentru 30. Numai decât cu consultația cosmetologului. De ce și aveți posibilitatea să vă sfătuiți cu specialiști, da? Că pielea voastră la ce etapă este. Da? Clienții mei, numai decât eu le fac o consultație cosmetologică, le explic în ce stare este pielea lor, care sunt etapele, da, de procedură a îngrijirii pielei feței, cât timp trebuiește, când se poate de schimbat, la câte luni se poate seria de schimbat. Și atunci clienții rămân clar că mulțumiți, ei întotdeauna folosesc recomandațiile mele și au succes, așa cum am și eu. De ce și îmi place întotdeauna și clienților și mie că avem rezultate. Și rezultatul este atunci când voi faceți etapele corecte. Dacă nu este etapele corecte, dar le faceți așa o zi peste 3, da, sau luna asta am spălat, da, am curățit pielea, am să fac și luna viitoare și așteptăm rezultate. E clar că nu vor fi. Și atunci, acum este problemă. Numai decât 2 ore pe zi este procedurile de îngrijire. Voi veți avea o surpriză la urmă, da? Posibilitatea să aflați ceva mai deosebit. Până atunci vreau să spun că hai să începem cu aceea că pielea noastră are liniile de măsare. Aici este prezentat chiar cum trebuie să lucrăm cu curățirea pielei. În primul rând, curățirea fețelor. Niciun fel de aplicare de cremă până când voi nu curățiți pielea după etapele respective. Nu apa, sunt produse speciale
care curăță după liniile acestea și apoi aplicarea cremii tot după liniile acestea. Acestea sunt cele mai corecte linii ca voi să scăpați de problemele îmbătrânirii sau pigmentației. Numai în cazul dat voi veți scăpa. Și clar, să zicem cu pielea uscată este cei ce așa, înapoi puțin. Pielea uscată este acei ce el se exfoliază. Simțiți că nu este umiditate. Permanent necesită de o cremă, da? De umiditate. Permanent simțiți pielea foarte, nu confort. De ce? Și ea nu prea transpiră. În cazul dat, acesta este pielea uscată. Pielea combinată este în formă de zonă T, da? De la frunte și la guriță. Dacă noi transpirăm și suntem uscate, atunci este pielea combinată. Numai decât trebuie să aveți șervețelele speciale, mai ales că la noi sunt șervețele pentru așa problemă și igienice chiar. Apoi, pielea problematică, cei ce au acne și celulele grase ies mai des la suprafață. Pielea sensibilă, cei alergici, ce este serie specială și pentru ei. Așa. Și următoarea ceea ce vreau să spun, că avem produse pentru îngrijirea acestor probleme. În primul rând, ca să aveți rezultat la pielea voastră, trebuie să aveți cremă, sir, capsulă. Dar crema, ce face ea? Crema hidratează de umiditate pielii. Crema de zi mai ales de umiditate pielii. Și pe toată ziua pielea se simte în confort. Crema de noapte hrănește. Da? Dacă crema de zi hidratează, crema de noapte hrănitoare, atât cât noi toată noaptea ne odihnim, crema lucrează până dimineață, ea hrănește aceste liniile noastre, da, nume structura pielii, și când ne trezim dimineața, fetele, să vedeți, cei care folosesc, cred că mă înțeleg. Cei care nu, vă spun sincer că veți avea o piele netedă, semi-umedă, plăcută și un machiaj se aranjează perfect. Da? Și același fond de ten. Numai decât pentru că deseori întâmpin mai ales persoanele care lucrează afară, unde suferă de pielea uscată, pigmentații împrejur, da, foarte des, chiar și astăzi am întâlnit unii clienți și când să aplicăm fondul de ten, să testeze, real a văzut că pielea este foarte uscată. Dar când le-am recomandat cremă specială, da, adică toate aceste proceduri, ei deja, chiar peste o săptămână, deja mă sună și îmi spun, Luba, atât de moale, atât de gingășe, și uite că și fondul de ten mai bine se aranjează. Pentru că unii clienți cred că fondul de ten nu este bun. Pielea trebuie îngrijită, corect. Dacă pielea este îngrijită, atunci și fondul de ten bine se aranjează. Mai ales că dacă simțiți pielea pentru vârsta 25, 30 plus, simțiți că pielea este foarte uscată, numai decât sir, da? Vedeți verde, avem sir pentru toate tipurile, se aplică apoi crema. Sirul se aplică până la cremă. Ce face funcția lui? Funcția lui este ca mai rapid să meargă procesul de hidratare a cremului și pielea primește mai rapid efectul. El, în afară de această rapiditate, el păstrează tonus la pielea noastră. Adică nu ridurile ce sunt profunde văzute, el nu permite aceasta. El dă colagen pielei și pielea își menține frumusețea. Asta și este sirul, este cel mai mare secret în general în lume care păstrează tinerețea pielei feței. Dacă ați văzut diferite actrițe, da, ați văzut diferite vedete care arată
foarte frumos și tinere. Toate aceste actrițe, ele, secretul lor este cir. Și cosmetologii la fel, fără cir, ei nici nu aplică cremul sau un make-up. Pentru că cirul și menține pe parcursul zilei un machiaj perfect. Mai mult ca atât, dacă vârstă 35, 40, 50 plus, simțiți că pielea își pierde tonusul, da, mai ales o bărbie, sunt capsule speciale pe bază de ulei ce lucrează cu aceste probleme și iarăși e clar că ține tonus plus hidratare și lucrează cu fiecare celulă. Ce este important. Și aici am să fac așa o trecere, pentru că este ca pielea noastră să fie permanent îngrijită, frumoasă, de lungă durată. Este important că să începeți la timp de îngrijit pe ea. Nu lăsați pe azi, pe mâine, pe mâine sau când am să primesc salariul sau când am să-mi dăie soțul. Nu lăsați. În primul rând gândiți-vă la voi, că vă place, când vă uitați dimineața, da, permanent în oglindă, să vă mândriți așa cum arătați. Asta e foarte important și foarte plăcut. Mie foarte mult îmi place când primesc complimente. Mie mult îmi place și eu să-mi fac complimente. Pentru că, în primul rând, eu muncesc pentru asta. De ce și vreau să spun aici? Vreau să spun că de la 14 ani plus se începe aceste proceduri corecte. Seria Purskin și arborile de ceai, ce este în revista actuală, ele sunt binevenite pentru vârsta aceasta. Ce intră în acest set, da? Tot așa, gel, tonifiere și cremă. Ceea ce e foarte important, gelul ce face. În primul rând, ce am ajuns la aceste etape. Gelul, e clar că înmoaie, deschide porii și pregătește pielea pentru tonifiere. Tonifiere ce face, da? Tonifierea scoate impuritățile, închide porii și pregătește pielea pentru aplicarea cremei, zi sau de noapte. Deci și este important de la 14 ani să folosiți aceste proceduri corecte. Învățați și cei care aveți copii. Învățați și pe ei de acum. Pentru că să nu ajungă la o vârstă mai mare și să spui că mama, tu n-ai avut grijă de mine, da? Deci și aveți grijă de ei, da? Fie băieți, fie fete, ei toți trec prin vârsta adolescentă care suferă de aceste acnee și trebuie să îngrijească de ei, corect. Deci se începe cu 14, clar că avem 20, 25, 30, 40, 45, 50 plus, da? Vedeți vârsta și înaintată. Și cum este de curățire pielii pentru 14 plus? Așa pentru toate. Avem un sortiment foarte mare, foarte mare. Și după preț foarte accesibil avem și mai micuți preț, avem mijlociu și avem mai scump pentru toți. Așa că fiecare de voi chiar astăzi aveți posibilitatea și chiar vă alegeți din asortimentul nostru cu ajutorul cunoscuților dumneavoastră care v-a invitat astăzi la noi, să alegeți setul pentru pielea dumneavoastră. Și peste o zi, primind acest set, începeți procedurile. Numai decât așa cum eu am explicat. Acum, cum corect să îngrijiți după vârstă? Nu contează, da? La 15 ani se cere, clar, că până la 20 de ani se cere gel, tonifierea și crema. Și clar că măștile. Măștile și scraburile sunt o curățire mai profundă, care se folosește o dată, 2 ori pe săptămână. Măștile se poate 2 ori pe săptămână, iar scrabul o dată pe săptămână. Când se folosesc? După gel. Da? Ați spălat fața cu gel, porii s-au deschis și atunci foarte bine venit de cum masca sau scrabul, nici de cum împreună. Se lasă, dacă folosiți masca, 10 minute se menține, se ține pe față, apoi tonificăm, da? Adică scoatem această mască și totodată ce face? Respiră pielea și
se curăță, închid porii. După aceea, e clar că aplicăm crema de zi sau de noapte, depinde când. La 20 plus, numai decât curățarea corectă, se face iarăși gelul sau, dacă pielea este uscată deja de la vârsta dată, acum lăptica. Da? Este gel sau lăptica, care tot are funcția, lăptica este foarte, foarte efectivă, fetelor. Ea are funcția de a deschide porii și pregătește pielea pentru o curățire mai profundă. Dar dacă este porii deschiși deja la dumneavoastră, da, pielea grasă, atunci e gel se folosește. Dacă pielea este uscată, sensibilă, combinată, merge lăptica. Și după lăptică e clar că se folosește tonifierea. Și iarăși, cum am spus, tonifierea ce face? Scoate impuritățile, închide porii și pregătește pielea pentru aplicarea cremei de zi sau de noapte. Apropo, de cremurile, numai decât, dragile mele, să alegeți cu protecție. Toate cremurile de zi să fie cu protecție, cum v-am spus, că să nu aveți problemele pentru depigmentație sau de îmbătrânire. Numai decât să fie protecție de razele solare. Cei cu pielea deschisă, da, sensibil, protecția să fie cât mai mare, plus 30, plus 50. Acum, ce bine că la noi în această revistă este așa crem, plus 50 protecția, ce precis nu o să aveți așa probleme. Chiar dacă vă bronzați, rămâne bronzul, dar pielea nu se sfoliază și nu aveți pigmentație. Asta se referă și la vârstele 30, 40, 50. De la 20 plus, numai decât. Crema de zi, crema de noapte să fie numai decât hrănitoare. Și 30, iarăși la fel, aceleași proceduri. Da? Lăptica, e clar, cu cât vârsta este mai înaintată, cu atât mai mult se cere lăptică. Tonifierea, crema de zi, crema de noapte, scrub, mască, ceea ce am spus. Și produsul nostru ce este cel mai rapid de rezultate este seria nouă, ce de mult a apărut, seria Novage, care dă o protecție de razele solare, protecție foarte mare a razelor solare, plus aceasta nu permite pielei să îmbătrânească, o menține permanent hidratantă, iar următoarea, da? Foarte, foarte efectivă. Și protecție, și hidratantă, și lucrează cu straturile de piele mai profund, da? Ca să fie elasticitate în piele și ca să nu rămână ridurile mimice văzute, da? Cum spun clienții? Doresc o cremă care să arăt bine și când zâmbesc să nu se vadă ridurile mimice. Poftim cremă efectivă pentru această. E binevenită pentru toți voi care doriți să arătați perfect pe tot parcursul primăverii și a verii. Mai ales că ne așteaptă o vară foarte caldă, foarte fierbinte. Vă dați seama ce trage pielea noastră, pentru că nu o putem acoperi, da, cu căciulă sau de ce? Și acoperirea noastră, da, stratul de protecție este această cremă care fiecare din voi trebuie să aveți în casă. Da, este un preț foarte accesibil. Dacă observați, foarte mic prețul. Dar, în schimb, pielea voastră va arăta efectiv. Și mai mult ca atât, ea conține și vitamine. Așa că eu mă bucur dacă voi chiar astăzi veți beneficia de această cremă. Aici chiar se spune, da, detaliile care am spus eu, de protecție. Chiar și 70% de femei ce au scăpat de aceste pigmentații, chiar au ridurile mimice, da? Chiar deodată și s-a văzut efectul folosind pe ea. Absolut toți clienții au rămas foarte mulțumiți pentru că ea dă rezultat rapid. Cei care nu au răbdare și doresc mai rapid, poftim, crema este a dumneavoastră chiar astăzi. Și cel mai importante produse în linia noastră care rezolvă problemele pigmentației și la un preț foarte, foarte bun pentru voi, seria Optimas.
care acum fiecare 5 minute, fiecare 5 minute se procură această serie. Grăbiți-vă și voi să aveți pe ea, pentru că ea merge pentru toate vârstele, pentru toate tipurile de piele, de ce și ea se procură fiecare 5 minute, după statistica companiei, ceea ce primim noi, este cremul de zi, care hidratează și protejează de la razele solare, cremul de noapte, hrănitor și sirul, dacă îl vedeți, este, ce am spus, un adaos foarte puternic, da, pentru hidratare și protecție de razele solare, dar în caz că deja aveți aceste pigmentații profunde, numărul 3 este foarte bun pentru dumneavoastră ca să opriți acest proces de pigmentație și ca să scăpați de el. Da? Această serie deja ea tratează și scoate aceste pigmentații și totodată protejează. Și după ce scăpați aceste probleme a pielii, voi puteți să vă întoarceți să vă procurați cremul precedent care am spus cu protecție 50+. Și atunci nu veți avea nimic probleme. Acum, de Paște, știu și sunt sigură, așa cum la mine, așa și la voi, vor veni foarte multe rude de peste hotare, care foarte des, cei de peste hotare, vin cu pigmentație. Și întotdeauna când ei vin, deja din Italia, de unde ei vin, îmi scriu deja, care mă cunosc. Luba pregătește, da, seria aceasta Optimals, 2-3 serii, îi procură foarte multe, deja am pregătit pentru ei, care voi aveți așa cunoscuți, tot la fel anunțați-i, când ei vin, deja procură de la mine, adică eu le ofer această serie. Ei sunt foarte mulțumiți, ei iau pe toată vara, pentru că ei vin de Paște, pleacă și de ce și iau 3 serii deodată, ca să le ajute să-i protejeze până la toamnă. Deci și folosiți acest instrument așa cum și eu, ajutați cunoscuților dumneavoastră să arăte și ei bine, ca să vă placă cercul dumneavoastră de cunoscuți, să vă mândriți cu cine dumneavoastră colaborați, numai decât. Și detaliile, cum am spus despre această serie, da? Că anume se folosește de 2 ori pe zi, dimineața, da? Și seara, plus la aceasta are protecție, cum am spus, și totodată scoate, da, oprește procesul de pigmentație și chiar îl scoate. Și după cum vedeți, chiar prețul, da, 139 de lei, copeci. Când să calculați chiar pe zi, eu am calculat cu clienții, să calculați pe zi, astăzi bănuți, nu e atât de scump. Și puteți acum în revistă, mai mult aceasta actuală, luați 2 la un preț foarte accesibil, da? Dacă luați 2. Dacă unul este o leacă mai scump, dacă 2 luați mai prețul mult mai accesibil. Și cum am spus, da, primul este cremul care deja protejează, dar crem de zi și crem de noapte, ceea ce oprește acest proces. Și acum, da, bonus consultație. Ce vreau să vă zic aici? Da? Cei care sunt acum atenți, eu cred că sunteți foarte atenți aici, veți beneficia de aceste produse. E clar că veți primi o plăcere, sincer, de rezultate. Veți fi mândri de rezultatele care veți avea. Și e clar, foarte rapid, chiar până la sărbătorile de Paște, dacă voi astăzi chiar vă alăturați de noi, vă abonați și beneficiați de o reducere foarte, foarte mare, da, mai mare decât ați văzut în revistele noastre, voi pe ele nu numai că luați cu aceste reduceri, dar aveți posibilitatea să primiți și surprize, da? Cadouri. Vă plac cadourile? Știu că la toți îi plac cadourile. Cui îi place cadourile? Vă rog frumos, scrieți-mi să văd cine primul vă scrie că îi place cadou și este gata să spun ce cadouri va primi, dacă se va alătura și va beneficia de aceste oferte și vor face
procedurile care am spus. Cei care procură de 350 lei, vedeți, da? Care procură de 350 lei vor primi cadou de la mine, da? Foarte important, consultația cosmetologică, personală, da? Vă abonați, după ce vă abonați, vom face legătura și veți primi consultația mea profesională, totală, da? Și după vârstă, necesitate, după toate aceste etape care eu am spus. Așa, eu am să mă stărui să vă dau chiar link-ul. Așa. Vedeți, da? Ați primit deja link-ul. Eu felicit pe cei care astăzi ați luat decizia să arătați bine și să primiți o consultație gratis, anume de la mine, tot, absolut la orice întrebare. Și nu numai voi primiți gratis, da? Dar au posibilitatea și cunoscuții dumneavoastră beneficiind de aceste oferte, anume pentru cei care se abonează și se beneficiază de aceste oferte. Așa că eu foarte sunt mândră și mă mândresc de rezultatele care veți primi voi. Eu de acum mă mândresc. De ce? Pentru că știu că veți avea, încercați chiar acum, în momentul acesta, deja să vă interesați de cunoscuții dumneavoastră, cum să primiți aceste reduceri mari, să vă abonați și să primiți cadourile de la noi. Și clar, cum am spus, în afară de consultația mea cosmetologică gratis, da, personală, vă mai așteaptă o surpriză foarte plăcută, ce va da un șleif pentru cei ce vă înconjoară, da? Nu numai pielea va fi perfectă și frumoasă, dar și mirosul vostru proaspăt, puternic și seducător, care va lăsa în urma voastră o reclamă, cum se spune, plăcută pentru cei din jurul vostru și nu o să scape. De ce? Până nu va întreba pe voi ce faci, cum te-ai schimbat, de ce, cum tu atât de bine te-ai perfectat, da? Tu atât de bine miroși, spune ce e asta, vreau și eu, da? Aveți posibilitatea, ura, să primiți surprizele, da? O apă parfumată, anume pe bază de ulei, ce are un șleif foarte puternic, și anume pentru voi, cei care se alătură astăzi de noi, se abonează și primesc reducerea care am spus de la fiecare produs. Plus la aceasta, îndepliniți condițiile care sunt la noi în companie și veți primi apă parfumată care v-am spus că vă da șleiful dumneavoastră plăcut. Mai mult ca atât, după cum vedeți, nu vă lăsăm doar cu parfumeria, dar și cu accesoriile. Noi fiecare femeie, da, arătăm bine, cum am spus, pielea. Am clarificat astăzi, arătăm extraordinar cu pielea. Avem un șleif prezentabil și un accesoriu de lux, ceea ce ne prezintă pe nota 10. Așa că cei care doriți să arătați superb pentru cei ce vă înconjoară, dar în primul rând pentru voi, să vă placă de voi cum și mirosiți și cum arătați și ce accesorii aveți, să aveți multe complimente, să fie toți ai voștri care doriți, poftim, alăturați-vă de noi, de cunoscuții dumneavoastră care v-a invitat și veți primi plăcerea pe care eu astăzi v-am explicat-o. Mai mult ca atât, aveți posibilitatea să aveți și un venit suplimentar destul de efectiv pentru fiecare din voi. Știu că fiecare se pregătește de Paște și are nevoie de mulți bani. Voi chiar astăzi puteți să aflați acest secret abonând la noi în această ofertă. Îndată după ce vă abonați, vă alăturați de noi și veți afla
secretul acestui venit. Sper că deja cineva acum dăm și scrie acolo abonare deja și s-a înscris la mine. Sunt sigură că cineva stă deja în rând la mine la această consultație. Eu cu mare plăcere vă ofer. Sper că v-a plăcut foarte mult, ați luat multe momente plăcute, folositoare. Nu uitați de primul meu sfat de la început ce am spus, în primul rând, să știți ce doriți și anume să știți că pentru voi asta faceți. Apoi pentru cei din prejur. Deci vă doresc succese la frumusețea pe care veți căpăta-o pe parcurs. Succese! Vă doresc numai bine!